În fața Inspectoratului de Poliție Județean Ilfov, fostul candidat la prezidențiale Călin Georgescu a avut prima sa apariție publică după ce a fost trimis în judecată de Parchetul General pentru complicitate la tentativă de lovitură de stat. Prezentându-se pentru controlul judiciar, Georgescu a fost întâmpinat de aproximativ 200 de susținători, care au scandat libertate și Georgescu președinte. Mobilizarea a fost organizată de liderul AUR, George Simion, care a făcut apel către suveraniști și simpatizanții din diasporă să vină pentru a-l sprijini pe Georgescu. Simion a menționat, de asemenea, necesitatea organizării pentru eventuale alegeri anticipate. Dosarul în care este implicat Călin Georgescu vizează acțiuni împotriva ordinii constituționale și include un total de 22 de persoane trimise în judecată, printre care și fostul lider local Horațiu Potra. La ora 11, Georgescu a sosit la sediul poliției și a făcut o scurtă declarație. Sursa acestei știri este Digi24.